Domnul să vă binecuvinteze. O să mai ținem până la înălțarea, până la pogorârea Sfântului Duh. Și după aceea este Sfânta Treime, a doua zi. A doua zi vom merge cu mila lui Dumnezeu să sprijinim pe alți creștini care ne-au fost nouă aproape și sunt din biserica noastră, dar trebuie să mergem să-i sprijinim, adică luni, nu? Dar duminică probabil că va fi pe locul acesta, duminica viitoare probabil că va fi ultima Sfântă Liturghie în bisericuța aceasta. După aceea, Dumnezeu cu mila Lui și cu dragostea Lui, o să începem translația, dacă o să ne dea voie. Asta este lucrul cel mai de dorit, ca să putem să mutăm acest corp puțin mai încolo și să-l folosim ca organizare de șantier. Rămâne de văzut, deocamdată e presiune foarte mare și nu putem să știm ce va fi peste o săptămână. Cert este că trebuie să ne încordăm, așa cum au făcut frații zilele trecute, de dimineață până seara, au pus la pământ pridvorul bisericii, trebuie să ne încordăm ca imediat cum am pus piatra de temelie să ieșim din pământ, să ieșim din groapă și să turnăm placa peste demisol. Aș putea parafraza un părinte care mi-e foarte drag din Belgia, care spunea că este vital pentru noi să cumpărăm biserică. Era un corp acolo de clădire pe care l-au cumpărat și au făcut o bisericuță. Și le-a spus credincioșilor de acolo, care erau foarte puțini de altfel, și a spus, este vital să cumpărăm, pentru noi este vital să avem biserică. Și au făcut, nu știu ce s-a întâmplat, a ajuns acest cuvânt în familia ortodoxă și în România și bineînțeles că într-un timp extrem de scurt, biserica a devenit a comunității. A binecuvântat Dumnezeu și a ajutat Dumnezeu la lua biserică. Iată, este vital să facem biserica, cu atât mai mult astăzi. Pentru că până astăzi, sau până în zilele astea, puteam să spunem așa, putem să slujim acolo, putem să slujim dincolo. Ceea ce vorbim va fi foarte dificil de spus public, în foarte scurt timp. Asta nu înseamnă că noi ne ascundem aici și vorbim noi între noi. Dar totuși este foarte important să ai locul de care știi că aparții. E foarte important lucrul acesta. Acum vom vedea ce hotărăște Dumnezeu, este numai voia Lui. Până acum a fost extrem de greu, dar iată că avem autorizația de construire. De acum vedem mai departe cum merge. Așa că să nu vă întristați dacă vedeți zilele următoare, cei care veniți mai rar, și să nu vă smintiți mai cu seamă. Pentru că au fost mulți când am mutat biserica de acolo aici și au zis, părinte, dar unde ați plecat? Că nu mai văd biserica acolo. Știți? Adică vin atât de rar încât faptul că te-ai mutat la stânga sau la dreapta puțin devine deja un lucru foarte bizar. Altceva ce vreau să vă mai anunț, că săptămâna viitoare, de asemenea, cei care pot să ajute la amenajarea asta de aici, va trebui să scoatem până la urmă tramvaiul acesta care a fost un obiect de dragoste. El este rodul milei și a dragostei unui creștin, domnul Petre Preda, care l-a cumpărat pentru a face aici o cantină pentru studenți. Deci intenția lui, care vine din milă și din dragoste și pentru sărmani. Deci gândul lui a fost la sărmani. Și noi am adăugat că fiind studenții aici și ei sunt sărmani.
sărmanii flămânzi de studenți care numai ei știu cum, unii dintre ei. Dar le-a stat în gât, iertați-mi acest cuvânt, autorităților, acest tramvai, pe unde mergeam, nu era problemă de biserică, cât era problemă cu tramvaiul acesta. Pot să intuiesc de ce, dar nu vreau să fac speculații, pentru că aici nu ne ocupăm cu păreri. Noi nu avem părerile noastre, mi se pare că, sau părerea mea. Asta în biserică nu funcționează, de aceea îi spunem sobornicească, pentru că ne sfătuim. Dar în orice caz foarte mult i-a atacat sau i-a deranjat acest tramvai, astfel încât primul lucru pe care ne l-am spus este să nu-l mai vedem acolo, să dispară, să nu-l mai vedem. Și va trebui să facem lucrul acesta, pentru că până la urmă e chiar o condiție ca să putem ridica biserica. Și ca să vă mai spun că nu e numai că ne-au rugat, ci ne-au și obligat, în ultima clipă, înainte de ultimul aviz, biserica a fost mutată atât de mult încât marginea ei a ajuns exact pe locul tramvaiului. Asta a fost ultima condiție ca noi să putem construi, astfel încât noi trebuie să, față de locul unde era, să zicem, pe mijlocul parcelei pe care o aveam, acum biserica s-a dus până, practic, nici nu vom mai avea loc să înconjurăm biserica. Asta e o altă... Dar dacă nu vom putea merge pe jos, vom zbura și tot o să o înconjurăm. Da. Deci cei care au vreo idee, vreo șa, o mașină mare, o macara, o ceva, bineînțeles, prima dată va trebui să mutăm biserica, ca să avem loc să intrăm. Ne așteaptă niște operațiuni destul de grele. Fratele Tiberiu și mulți de aici au participat, când am avut să au venit profesioniști atunci. Acum o să fie un pic mai complicat, dar cu mila lui Dumnezeu vom reuși și asta. Acum o să facem aghiazmă, pentru că nu mai aveam, așa m-au anunțat acolo, și o să rămân și la spovedit, pentru să mă iertați cei care sunteți pregătiți pentru Sfânta Împărtășanie, mai faceți un pic de răbdare, că iubește Dumnezeu asta.